Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Tarotela cu o nouă variantă de etalare pentru zodii. Nu știu dacă o să mai fac pe zodii exact cum am făcut până acum. Rămâne de văzut, în primul rând, pentru că tot am început luna august. Aș vrea să fac, să introduc acest nou format. Măi, vine, am aici în spate bețișorul care arde și vine fum și praf. Am zis, este o etalare la alegere. Sunt trei semne de foc și unii dintre noi avem diferite aspecte: Soare, Lună, Venus ascendent, Nodul Nord, în diferite semne de foc. Berbec, să zic, săgetător, leu, da? Și atunci aveți această posibilitate, ori să vă alegeți pentru Soare un număr, pentru Lună alt număr, dacă Luna e într-o altă poziție, pentru ascendent sau Nodul Nord sau eu știu ce alte planete mai aveți într-o altă poziție. Aveți trei variante și cu ocazia asta puteți să ascultați două, trei variante doar la voi. Dar ideea este că, nu știu, eu simt că atunci când îți alegi un număr în etalările la alegere, intuiția te direcționează către un anume aspect al tău. Da, ascultăm zodiile, dar uneori, vedeți că zodiile nu se potrivesc, pentru că suntem mulți în aceeași zodie, suntem mulți cu aceeași lună, cu același nod nord, dar la fiecare se manifestă altfel, depinde în ce casă pică, depinde ce generație suntem, depinde ce aspecte se creează și atunci, nu știu, eu simt, de fapt nu că nu știu, așa simt eu, că uneori este mai bine să alegem pentru că intuiția, vibrația noastră ne cheamă, da? Către o anumită etalare. Rămâne de văzut dacă o să mai fac în formatul clasic. Vedem, vedem. Dar eu zic, hai să începem acum, da? Zodiile de foc. Puteți să vă limitați, dacă nu vă știți harta natală, puteți să vă limitați doar la soare. Sau dacă vă știți măcar soarele și ascendentul, da? Să vă alegeți două numere, dacă aveți soarele și ascendentul. Dacă vreți, puteți să vă alegeți același număr pentru ambele, da? Deci aveți numărul 1, 2 și 3. Ușa aceasta superbă. Am ales culoarea roșie, da? Cercelușii aceștia de la, nici nu știu, nu cred că era Melibelo, era altceva. Și acest medalion, dau mai aproape să se vadă că e cu roșu, da? E un rubiniu, da? Ok, doki, ok, doki. Hai să pun acesta deoparte. Deoparte. Și să încep cu numărul 1. În primul și în primul rând, este foarte interesant cum vine confirmarea. Eu când am ales oja, am tins între brățară și ojă, până la urmă m-am hotărât la ojă. Nu știu de ce, m-am hotărât. Așa trebuia să fie. Oja, pentru mine, pentru că se pune pe unghiuțele, în general, de la mână, reprezintă pentru mine zodia gemenilor. E manualitate, sunt cele două mâini gemene, da? Nevoia de a comunica, într-un fel, pentru că gemenii comunică, de a comunica prin gesturi și pentru ce o fi acest, pentru cine o fi, nevoia de a atinge. De a atinge. Acum, ideea este că, da, atingele cu acest roșu ar trebui să fie pasionale. Și e foarte interesant, în timp ce am amestecat cărțile, după cum vedeți și voi cu ochișorii voștri, sunt deja trei cărți care sugerează, care exprimă, nu sugerează, care exprimă zodia a treia. Trei de spade, îndrăgostiții, trei de bâte, trei de monede, da? A treia zodie sau noțiunea de comunicare. Noțiunea de comunicare. Acum, primele au venit așa, îndrăgostiții, trei de spade și trei de bâte. Importantă alegere în dragoste. Importantă alegere. Trebuie să alegeți. Rămâneți decepționați, răniți sau mergeți mai departe, intrați într-o vibrație. Aici se ține mai mult, iar a treia zodie de foc pentru mine tinde spre explorare, spre speranță, o așteptare nu productivă, cum e la trei de monede, o așteptare în care transmiteți, nu știu, e o transmitere telepatică în viitor ca să vină oportunitățile, să le aduceți, da? Cu gândul mai aproape, mai repede. Este altceva, nu stați cu inima frântă, nu stați dezamăgiți. Pentru alții este posibil să vă îndrăgostiți de cineva care este dezamăgit, dezamăgită.
și această dragoste să fie undeva, sau voi să fiți la drum, să trebuiască să faceți drumuri între unul și celălalt. Ce a mai venit? A venit 3 de monede și valetul de băte. Dacă cumva această dragoste vă pune în postura de triunghi, într-o formă sau alta, dragoste sau colaborare, poate să fie colaborare și la locul de muncă, da? Lăsați în urmă niște decepții la job sau într-o colaborare și mergeți într-o altă direcție care vă deschide orizontul profesional, da? Dacă e vorba de profesie, vă concentrați mai mult pe lucrul în echipă, dar în doi, fără șef, și un lucru în echipă de la egal la egal, da? Până puneți în practică acest nou proiect, da? Valetul de bâte, care încă nu se naște, e pe cale să se nască într-un anumit timp. Acum, dacă sunteți într-un trio, să zicem, această nouă pasiune a voastră sau a cuiva pentru voi, poate să fie a cuiva pentru voi și voi să nu știți, eu să vă spun și să descoperiți la un moment dat, da, uite, el a avut dreptate. Cineva s-a îndrăgostit de mine și eu nici nu știam, da? Da? Personajul acesta este la distanță, poate să aibă marcaj în zodia gemenilor sau să țină de casa muncii și de călătorii. Ei, și dacă unul dintre voi mai aveți o relație, apare această noțiune de triunghi, da? Nu neapărat că intrați voit, nici că îl acceptați, asta se întâmplă, da? Mai e cineva în spatele unuia dintre voi. Și ideea este, cu acest valet de bâte în jos, s-ar putea unii să încercați să vă rețineți. Să vă rețineți pasiunea tocmai din cauza acestei situații. Rămâne de văzut ce alte mesaje mai apar, dar să fiți un pic mai defensivi, ia uite. Să fiți defensivi, să nu comunicați 8 de bâte, să nu puteți să călătoriți, să nu puteți să mergeți spre această pasiune, pentru că sunteți obligați de situație să fiți mai defensivi. Acum eu o să răsucesc carta normal. Vă faceți griji, uite, eremitul și 8 de spade, exact 3 de spade. Vă faceți griji pentru că ați fost răniți, pentru că sunteți în diferite situații. Eu le pun normal, mai amestec o dată și vedem ce iese pentru voi. Numărul 1, semne de foc. Soare, lună, Venus, ascendent, nord în leu, berbec sau săgetător. Numărul 1, ops, ia uite. Frumos ar fi să încercați să nu mai fiți defensivi. 7 de bâte invers, da? Să fiți mai combativ. În sensul că, să, cum am zis mai devreme, defensiv este 3 de spade, combativ, nu neapărat bătăios, combativ este și 3 de bâte, într-un fel mai subtil, da? Își face planuri, cum să exploreze, cum să meargă mai departe. Încă o dată. Cum te în cărțile pentru numărul 1. Uite, o căsătorie, un contract eventual la locul de muncă. Cum să fac? Cruce celtică sau 4 cu 4? 4 cu 4. Ok. Mulțumesc. Lumea, vreți să încheiați un ciclu, o lume, un capitol, un ciclu, să renașteți, uite, judecata. Frumos. Și judecata ține și de rațiune, de gemeni. 6 de spade, iar de o călătorie de la ape tulburi, da, de la apele alea care v-au pus jos pe voi sau pe altcineva spre soare. Iau regele de cupe spre dragoste necondiționată, dragoste adevărată sau spre cineva care vă iubește. Evident că aceste cărți pot să reprezintă pe altcineva care s-a îndrăgostit de voi. E un personaj care clar este la drum, care ar dori să încheie un capitol și să înceapă un nou capitol cu voi, care vrea să renască, vrea să-și asculte intuiția. Intuiția este sugerată și de regele de cupe, pentru că simte multe lucruri în preajma voastră. Hai să și clarificăm. Ia, la capătul setului de cărți este un mare preot și 7 de cupe. Da, cineva trebuie să decidă. Ia uite. Posibil să fie o nouă dragoste apărută la locul de muncă al unuia dintre voi, al vostru sau al lor. Și apare această dragoste pentru că a fost și o rană, și după rană, după ce vă vindecați, la un moment dat, când consideră Domnul, când consideră divinitatea, timpul acela divin, vine personajul la locul de muncă, vedeți,
Valetul de cupe. Vine un personaj care vă sensibilizează, da, sau poate sunteți voi care îi sensibilizați pe ei și aveți această capacitate să le vindecați sufletelul, într-o formă sau alta. Și totuși, am zis, cineva trebuie să decidă, trebuie să aleagă, iar îndrăgostiții trebuie să aleagă. Ce face? Stă să viseze, din cauza că este căsătorit, căsătorită sau într-un contract, sau visează la un nou job, dar nu poate să lase pe cel vechi, sau adoptă schimbarea, da? Aș vrea să mai amestec încă o dată, numărul 1, o dată, de două ori, ca să și clarificăm, de trei ori. Acum tai cărțile și pe urmă le aleg, da? Eremitul, da? Trebuie să analizați. Poate unii dintre voi, voi sau ei, v-ați însingurat. 6, am zis că vine cineva. Ori sunteți voi 6 de bâte, puteți să fiți voi în general, lei sunt strălucitori, orice ați avea, orice ați avea. Într-un fel sau altul, atrageți atenția, ia uite, 10 de, mai, 10 și 20, da? 10 de, de spade. Regele de monede, am zis că cineva este căsătorit, da? Și cavalerul de cupe iar apare. Nu, a fost valetul de cupe, cavalerul de cupe. La capătul setului de cărți, iar asta este. 10 de monede, steaua, 2 de spade, da. Unul dintre voi este liber, 9 de bâte. Unul dintre voi își urmează destinul, într-o formă sau alta, sau vrea și el să-și urmeze destinul, da? Amândoi, într-un fel sau altul, chiar dacă unul e căsătorit, altul e necăsătorit și trebuie să... Aici este un moment de alegeri. 2 de spade, vedeți? Unul e defensiv, altul totuși speră. Speră că se va rezolva treaba într-un fel sau altul, care, într-un fel în care va aduce totuși abundență și vă va aduce împreună. Unul dintre voi are mai mulți bani decât celălalt, asta e clar. Dar aveți de lăsat ceva în urmă. Hai să vedem. Ce simt? Dar și 10 e o încheiere, și 10 de spade e o încheiere, da? E un final. Și judecata este iar o încheiere, într-o formă sau alta, a acestei vieți expuse din neștiință sau din ignoranță sau din slăbiciune, da? O nouă lume, un nou capitol. Repet, cineva la distanță vine sau voi veniți, pentru că aici e semn de foc, poate un alt semn de foc sau altcineva cu marcaș, altfel cum ar fi sinastria, n-ar fi sinastria bună, dacă n-ar fi și un pic de marcaș din partea lor în semn de foc. Cineva vrea să vină să vă cucerească sau voi le atrageți atenția. Am zis, da? Ori una, ori alta. Asta pentru că și ei, cine vine, și voi și ei, vreți să renașteți. V-a adus Dumnezeu într-o formă. Mir că n-a venit roata norocului. Divinitatea oricum apare aici și sub forma îngerilor, îngerului care cheamă la viață și a apărut și la îndrăgostiți, da? Îngerii v-au adus împreună pentru că amândoi trebuie să renașteți. 10 de spade, judecata. Dacă e vorba de o nouă persoană, eu simt că e vorba de o nouă persoană. Vreți să lăsați în urmă? Ia uite, 10 de spade, 6, să mergeți către, repede, dragoste necondiționată, către romantism, către vindecare, către cineva care vă e... are dulceață în vorbe și în fapte și în gesturi, apropo de atingeri pasionale, de atingeri tandre, atingeri care... Alina. Dar, totodată, pe lângă de această dragoste și romantism și sensibilitate, vă doriți și un personaj stabil. Vă doriți un personaj stabil. Și
apare cineva cu o valoare specială, steaua și 10 de monede. O repet, ori poate are mai mulți bani decât voi, ori voi aveți mai mulți bani decât ei. Unul este mai strălucitor, unul iese în evidență, unul iese în public cu steaua și cu 6 de bâte. Unul are o activitate în mediul online. Unul dintre voi lucrează online, poate. Da. Sau face drumuri prin lume. Poate să aibă, nu știu, și un soi de spectacol. Pentru mine, 6 de bâte poate să fie și un personaj care, da, creează spectacol. E 6, dar este creativ totuși. Sunt bâte, da? La locul de muncă. Acela e locul lui, da? Și interesant cum văd acum, da, poate să fie pe scenă sau v-am zis, în fața camerei. Încerc să schimb perspectiva. Dacă nu vine nimeni acum, musai, este și vibrația voastră, dorința voastră de a ieși din tipare, din acea energie fixă, pentru că totuși leu reprezintă o zodie fixă, da? Și aici avem numai zodii fixe. Și totuși aici este cineva în mișcare, deci iese din mișcare. E dorința voastră de a ieși dintr-un tipar, da? Și de a renaște din niște dezamăgiri. Poate aceste dezamăgiri să țină și de locul de muncă, pentru că e casa 10, da, casa 10 a carierei, da? Și vreți eventual să fiți independenți unii dintre voi, să atrageți atenția prin calitățile voastre, nu să stați, v-am zis, într-un contract, că am văzut marele preot, da? Că e contract, că e o căsnicie care n-a mers, variază de la om la om. Poate să fie neapărat căsnicie, familia în care v-ați născut, da? Tradiția, religia. Da? Vreți să manifestați dragoste necondiționată, unii dintre voi, unii, nu toți. Din păcate, nu toți leii sau nu toți cei cu aspecte în leu se trezesc la această vibrație, dar e clar o trezire, o transformare. Aici e Pluto, judecată, e Pluto. Este Saturn, lecția cea bună, lecția învățată. Vreți altceva, vreți stabilitate, dar stabilitate prin ridicarea vibrației voastre. Și? Dacă începe să faceți gesturi, da, să vă mișcați 6 de bâte, să vă mișcați 6 de spade, iar să vă mișcați, da, și mental să vă detașați de trecut și să acționați creativ, plin de pasiune, da, veți atrage și perechea potrivită. O altă pereche mult mai potrivită. Mult mai potrivită. Unii dintre voi aveți de ales între cineva cu un marcaj în zodia fecioarei, da? Care este defensiv. Și cineva cu marcaj ori în zodia vărsătorului, ori într-o zodie de pământ care vă dă această stabilitate. Este pământul pe care creăm acel foc creator, da? În care turnăm, eu știu, topim aurul, da? Că focul e de două feluri sau de mai multe feluri, da? E o scânteie, poate să fie un foc care crește progresiv și care are calități transformatoare, care încălzește, care, da, nu arde. Cam asta e pentru numărul 1, nu? Cam asta e. Aș vrea totuși să clarificăm ce acest 10. Haideți totuși să clarificăm 10 de. Deși e clară. 10 de spade. Să clarificăm totuși. Clarificăm 10 de spade. 10 de spade. Clarificăm 10 de spade. Pentru numărul 1. Ia uite. Cineva. Nu era. Ăsta era. Ăsta era. Dar, interesant. Deci a ieșit mai întâi 9 de cupe și împăratul. Pe de-o parte. Cineva v-a rănit pentru că a fost foarte egoist, s-a gândit doar la sine. Poate că a avut și probleme cu băutura, îi plăcea să bea, îi plăcea să aibă controlul, stătea, după cum vedeți, în această cumpăratul și 9 de cupe și cu 10 de spade. Da. Cineva s-a gândit doar la el însuși sau ea însăși. Posibil soțul sau tatăl sau șeful sau o figură masculină, dar evident că poate să fie și femeie. Acasă e 4. Acasă. Aici este dezamăgirea. Dar tot aici, într-un fel sau altul, este și renașterea.
Voi trebuie să învățați, nu să fiți egoiști că trebuie să învățați din această lecție. Nu. Trebuie să învățați să vă iubiți și să vă controlați viața, dar să vă controlați în sensul frumos, să protejați, da? Să protejați regele de demone de protejează și împăratul protejează în vibrația sa înaltă, să fiți blânzi, împăratul poate să fie blând, nu e muza să fie nervos și dominator, da? De fapt, forța cuiva și de fapt personajele alfa, adevăratele personaje alfa, nu sunt agresive. Sunt agresive doar dacă e nevoie să apere ceva. Altfel, alfa este conștient de ceea ce are. Asta înseamnă că se iubește, da? Se iubește. Și aici este. Lăsați în urmă personajul care v-a controlat și mergeți către dragoste, regele de cupe, către dragoste față de voi și va veni, ia uite, regele de cupe și cavalerul de cupe, va veni și personajul care creează 9 și cu 1, 10, da? Dar aici trebuie să fiți voi, ca să vină și celălalt să atrageți. Aici trebuie să fiți la 9, nu la 1, nu la 4, nu la 5, da? La 9 trebuie să fiți. Ca să vină perechea voastră divină. Măi, frumos, la capătul setului de cărți. Oh, ce frumos! Am zis perechea divină! Mulțumesc, divinitate! Mulțumesc, îngerii mei, protectori! Da, și o să vină ca un trăsnet. O să vină tiptil. O să vină tiptil pentru că această pasiune... Ia uite, 10 de cupe. Am vorbit de 10 de cupe, da? Această pasiune... Ia uite, împărăteasa. Vă văd totul. Am zis, cineva o să vă vadă ca fiind tot universul pentru ei. Soarele, împărăteasa... 10 de cupe, după ce au stagnat și ei, au trecut și ei prin niște probleme, da? Că așa se întâmplă la o anumită vârstă. Nu putem să atragem oameni fără experiență, ar fi stupid, dragii mei, să atragem oameni fără bagaj. Ideea este acest bagaj să fie selectat. Când îți faci când te pregătești pentru o călătorie, după ce ai fost, să zic, de mai multe ori pe munte, știi exact ce să spui. Știi exact câte kilograme. Am citit când în primăvară o carte editată de o prietenă în care povestea cum a făcut ea un drum spiritual. Camino se numește, da? Camino. Camino din Santiago. Este super. Mi-aș fi dorit și eu să fac această călătorie. Apropo de lume, de șase de spade, oare de ce-o fi? Apropo de gemeni, de călătorie, da? Și explica cum a trebuit să învețe, să-și facă, să-și pregătească rucsacul, să știe exact ce are nevoie, să nu pună mai mult, da? Aici este selecția. Avem bagaje, dar trebuie să învățăm să le selectăm și să punem lucruri de calitate. Cam atât. Sper că v-a plăcut. Vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală. Acum voi trece la numărul 2. Numărul 2. Ați ales această pereche de gergei care mi-e tare dragă. Și care probabil că de-abia acum cu părul mai scurt o să pot să o folosesc când aveam plete mai greu. Interesant, s-a oprit la regina de bâte vorbind de semne de foc, da? Dar pentru că ați ales o pereche, probabil că iar se va pune în discuție ideea de pereche, da? Suflet pereche, eu știu ce fel pereche. Dar, fiind ureche, trebuie să și ascultați intuiția ca să vă găsiți sufletul pereche. E o lumină cam ciudată, că așa e la ora asta, nu știu ce să bat. Pun perdea, nu știu dacă e normal să pun perdea. Dar voi vă descurcați, ha? Vă descurcați? Să aprind un pic lumina? Ha. Nu știu, e vreo diferență? Nu e prea multă diferență, dar nu e o problemă. Nu e o problemă. Regina de bâte, ia uite, cineva ar vrea să comunice iar de la distanță. Oh, justiția, interesant. Probabil că o balanță visează la voi, ar vrea să o ia de la zero. Interesant, stă și se gândește, oh, v-ați întâlnit la locul de muncă, dar personajul posibil să aibă și o soție. Și totuși, această dorință de atracție... Nu știu, cred că e un regret. Pentru unii poate să fie un regret dacă sunt căsătoriți.
Ar fi vrut să fie căsătorit cu voi, da. Deocamdată visează acest personaj la voi. E o oarecare distanță. Vă așteaptă într-un fel, își dorește să vină spre voi să-și exprime sentimentele, regina de bâte. Pentru că simte, și nu doar să-și exprime sentimentele, dar regina, într-un fel sau altul, aici este o bâtă în mișcare, da? Nu stă pe loc. Și regina este în picioare, este într-o dispoziție activă. De obicei, reginele stau pe tron, dar în această carte, ia uite, este pregătită să cucerească. Ar vrea să vă cucerească sau măcar să exprime ce simte, da? Interesant, 3 și cu 1, 4, iar vorbim de suflete pereche și suflete flăcări. Flăcări, că tot vorbim de foc, flăcări, gemene pentru unii. Pentru unii, nu pentru toată lumea. Hai să vedem ce alte cărți apar. Amestec încă o dată. Tai cărțile, numărul 2. August. Pentru cei care ați ales Soare, Lună, Venus, Ascendent, Nodul Nord, în Leu, Berbec, Săgetător. Ce-o fi? Hai să vedem. Rămâne patru, da? Asul de spade. Am vorbit de... Da, trebuie să vă ascultați. Asul de spade nu vorbește. Ascultă, analizează, gândește. Și pentru că ați ales cercei, cercei sunt, da? Se pun pe urechi. În urechi, trebuie să ascultați. Cineva ascultă și voi trebuie să-i ascultați. Așa, o chestie de intuiție, de telepatie. Regina de monede. Soarele. 8 de monede. Asta. La capătul setului de cărți, uite, o nouă pasiune, 10 și euforie. Da? Atrageți atenția. Și totuși această lună, acest 2 de cupe, da? 2, da? 2 de cupe, 2 cercei, da? Trebuie ținut secret sau se creează o confuzie. Domne, eu n-am mai simțit așa ceva pentru nimeni. Nimeni nu mi-a atras atenția în asemenea hal. În asemenea hal. Da. Probabil că afară de, nu probabil cu siguranță, afară de pasiune, există și această conexiune telepatică, am zis să comunicați, da? Vă ascultați gândurile, vă ascultați în primul rând, înainte să vorbiți, nu? Ca să știți ce să ziceți, ce să răspundeți. Și apoi comunicați, tot așa, cu gândul. Posibil să fie și o oarecare confuzie, nu doar un secret, dar hai să clarificăm. Am zis. Și clarificare. O dată, de două ori, de trei ori, tai și clarificați. Ia uite. 10 de cupe, iar vrea să se arate, domnilor. Cineva tot vrea să vorbească. Nu pot să le pun că sunt prea multe. Le strâng imediat. Cineva tot ar vrea să vorbească. 10 de cupe. Euforie. Soarele. Fericire. Îi faceți fericiți. Îi faceți fericiți. Cu o fi semn de aer, cu o fi semn de pământ. Sau altcineva cu marcaj în zodia leului. Îi faceți fericiți. Pe de-o parte, voi. Aveți posibilitatea să începeți ceva nou, să vă, pentru unii lei, leuțe sau ce ați avea voi în zodia leului, să vă regăsiți valoarea, da? Eventual, să aveți un succes la locul de muncă 8 și cu 1, 9, da? Vă pregătesc pentru starea de preîmpărăteasă, pentru că cineva și-ar dori să vă aibă în preajmă toată viața. Și-ar dori. Acum rămâne de văzut ce e de la dorință la realizare. Acum. Sunteți pe cale să străluciți. Sunteți pe cale să străluciți. Aveți acest potențial. Trebuie să gândiți bine, să intuiți, să vă eliberați de o legătură karmică. Să vă eliberați de o legătură karmică. Să vă iubiți iar și să vă purtați conform valorii voastre, că aveți o valoare deosebită. Poate unii dintre voi, pentru că nu toți leii sunt așa, nu toți cei cu marcaj în zodia leului sunt vanitoși, dar nu vanitate ar trebui să manifestați, ci conștiința valorii, o oarecare mândrie. Pentru că unii s-ar putea, unii, nu toată lumea, s-ar putea să aveți și o trezire. O trezire care vă va transforma viața, e 8, da? 8 de monede, eventual viața profesională, pentru un iaute, împăratul, la capătul setului de cărți, împăratul. Perechea divină? Posibil. Posibil. Cineva căsătorit, în aceasta am zis, cineva e căsătorit și stă și analizează că are un blocaj, ar trebui să se elibereze, deocamdată nu vorbește, dar ar vrea.
ar vrea. Hai să și clarificăm. Deci am amestecat, acum tai cărțile și clarificăm. Ia uite, e interesant că în aceeași poziție a venit și la numărul 1. Poate ați ales și numărul 1. Regele de spade, 5 de spade, vai, și îndrăgostiții, iar, și luna, o confuzie, sau această pasiune trebuie ținută, dacă unul dintre voi sunteți căsătoriți, și poate chiar nu sunteți căsătoriți, dar dacă este o pasiune, îndrăgostiți la locul de muncă, asta trebuie să vorbiți mai puțin, trebuie să vorbiți mai puțin și să ascultați, să simțiți. Frumos. Iar, pentru mine șase de băte sună ca o intrare în viața cuiva. Acum că cineva intră, că voi, pentru că sunteți băte, dar poate aveți de-a face cu altcineva care are la fel foc ca și voi, unul dintre voi intrați în viața celuilalt. Deci în viața voastră intră cineva sau voi intrați în viața cuiva. Și aveți acest potențial, dacă vă eliberați de karmă, da, să manifestați adevărul, pe de-o parte, și eventual să-i ajutați și pe ei să se elibereze de karmă. Eventual, dacă este cineva cu marcaj, mai ales bărbat, cu marcaj puternic în semn de aer, voi să fiți aici aer cu foc, acest personaj să fie căsătorit totuși, da? Posibil. Dacă nu-i căsătorit, tace, vă observă și se gândește și ascultă intuiția, se gândește că v-ar vrea alături soția lor. Însă, trebuie să fie isteț, pentru că dacă există o căsătorie, dacă sunteți la locul de muncă, aveți invidioși, aveți de rezolvat niște lucruri, da? Aveți de analizat acest personaj sau voi, trebuie să analizați cum să manifestați această victorie, acest potențial, cum să-l manifestați și să-l duceți la culmea, împlinire, la soare, nu doar la un as, la soare, da? Ia uitați, soarele este aici, între voi doi. Acest personaj s-a îndrăgostit de voi, da? Sau, trebuie să alegeți, eventual, să străluciți, alt mesaj, da? Să străluciți independenți peste niște invidioși. Există niște invidii, există niște vorbe în spatele vostru, voi trebuie să fiți deasupra vorbelor, da? Voi trebuie să fiți deasupra vorbelor și să alegeți 8. 6 și 8, interesant, dar 8 e transformare prin muncă și e o chestiune pentru unii, poate să fie un succes, o alegere, un spor la locul de muncă. Să străluciți într-o formă sau alta. Să vă ridice cineva, dar cineva vine să vă ridice, interesant. Cineva vine să vă ridice. Într-un fel sau altul. Ia clarificăm acest 5 de spade. Clarificăm acest 5 de spade. 5 de spade pentru numărul 2. 5 de spade. Ups! Împărăteasa! Wow! Da, aici acest personaj cu marcaj puternic în semne de aer, posibil, se gândește cum să iasă din programare, cum să iasă dintr-o situație neplăcută, pentru că voi străluciți. Ar vrea să vină înspre voi, da? Ar vrea. Dar trebuie să treacă prin niște situații. Am văzut și eremit, trebuie să analizeze, trebuie să studieze, să analizeze niște chestiuni care țin de apăsările sufletului lor. Acum, evident că dacă voi străluciți, da, împărăteasa și soarele, puteți să fiți voi, sau, cum am văzut mai devreme, am văzut și justiția. Poate să fie și, de obicei, regina de monede este capricorn, deși poate să fie și alt semn de pământ, pentru că împărăteasa posibil să fie și semnul taului, că vă place să vă dau o zodie. Avem și gemeni, avem și balanță și vărsător și tot acâmul, poate să fie și oricând semn de apă care se manifestă în alte forme ale sale. Dar nu despre asta vreau să vorbesc. Undeva în august se întâmplă o transformare. 8 de monede transformă, da? Dacă sunteți preîmpărătese,
Cineva vă alege, și vă ridică, vrea să vă scoată în evidență și vrea să vă aleagă ca și soțiile lor. Sau, nu neapărat soție cu contract, dragii mei, că eu am oroare de chestia asta, contractul a semnat. Dragii mei, nu semnătura ne fac loiali, nu, ci caracterul nostru, da? Soare și Venus. Dacă aveți Soare și Venus, ar putea să aveți niște invidioși, evident, dar e un spor, că e profesional, că e sentimental, e un spor la care trebuie să vă gândiți, pentru care trebuie să faceți o strategie, repet, ca să manifestați acest succes. O victorie amândouă reprezintă, începeți cu două cărți care sunt victorioase, apoi cu două cărți care sunt analitice, unul mental, altul practic. Altul manifestă, după ce se gândește bine ce să facă, începe să pună în practică, da? Lucru de valoare, da? Amândoi își cunosc statutul, rege și regină, da? Că sunteți voi în aceeași vibrație, când meditativi, când activi, dar cu spor, cu înțelepciune, da? Dacă intrați în această vibrație, Doamne ajută, pentru că nu toți leii vor reuși să facă acest lucru, asta e clar. Dar sper că cei care ascultă totuși aceste etalări vor reuși. Aveți șansa sau posibilitatea, mai bine zis, să străluciți într-un mod aparte. Pentru cei care, da, într-un mod aparte. Eventual puteți să colaborați cu cineva la locul de muncă. Și această colaborare să trebuiască să fie isteață, ca să se manifeste în prea plinul său, da? Și să aducă glorie, bucurie, succes, trezire. Acum, iar, am zis, cine vă vede ca și împărăteasă, chiar dacă sunteți bărbați, da? Că un personaj frumos, merituos, valoros, ar vrea să muncească. Cine va alege vrea să muncească, clar, în relație cu voi. Cine va alege? Pentru că simte, e trezirea, intuiește, ascultă. Ascultă. Că puteți crea ceva special împreună. Iar, apropo de flăcări gemene, seamănă povestea cu... Nu toată lumea va fi în flăcări gemene, evident, decât dacă sunteți treziți spirituali. Sau dacă divinitatea a considerat că e momentul sau e cazul. Că puteți să fiți treziți spiritual și să nu vă întâlniți flacăra geamănă. Pentru că aveți misiune singură, da? Rețineți! Nu e pentru toată lumea. Cu plajul, cu flacăra geamănă. Dar seamănă poveste de flăcări gemene. Seamănă. Da. Ce e acesta? Cineva trebuie să se transforme mental. Să analizeze și să se reprogrameze. Să se reprogrameze eventual către succes. Sau către o nouă colaborare, o nouă pereche. Cam atât. Sper că v-a plăcut. Vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală și și mai ce? Și să fiți înțelepți. Să fiți înțelepți. Că vibrația, în principiu, când e soarele pe zodia voastră sau pe unde aveți voi planete, e bună, în principiu. Dar să alegeți trezirea, înțelepciunea soarele, poate să fie și ego. Da? Dar etalarea a fost frumoasă. Repet, sper că v-a plăcut. Acum. Numărul 3. Cei care ați ales medalionul. Ia uitați-i. E frumos. Interesant. Ce simt? Am zis, am ales roșu ca să fie pentru zodiile de foc. Pasiune. În primul și în primul rând aveți de comunicat. Este Vishuddhi, chakra a șasea. Aveți de comunicat. Ceva valoros. Să comunicați cu pasiune. Poate, da, sunt două cercuri. Trebuie să încheiați un capitol și să începeți o nouă lume. Încheiați un cer, dar ieșiți dintr-un cer și intrați într-un alt cerc.
Acum, ce a vrut să se arate mult special? 8 de monede și valetul de monede. Dacă chestiune care ține de bani la locul de muncă, cineva să vă cumpere sau să vă dăruiască ceva, adică să vă cumpere și să vă dea bani, dar să vă cumpere din produse și atunci să adăugați bani, că monedele pot fi și produse și bani, da? Să adăugați bani și de la 8 să ajungeți la 9 să vă ajute eu știu, menținerea independenței voastre. Pentru alții, posibil la locul de muncă cineva să vă vadă valoarea, să-și dorească să vă ofere ceva, să se întâlnească cu voi, să comunice. Eventual, dacă sunteți în stadiul acesta de măiestrie, aha, ce mesaj nou, de măiestrie. Acesta, 8 de, îmi place foarte mult cartea asta. 8 de monede este un maestru, este un artist. Orice face e diferit, dar valoros. Eu, de exemplu, mai primesc comenzi, ca cine am primit comenzi să fac o anumită lucrare, tot după lucrările mele, evident, dar am zis, eu nu pot să fac copii. Eventual fac aceeași lucrare, dar un pic diferită, o adaptez la persoana, la client, da? Eu nu pot să fac copii. După cum vedeți, nici aceste monede nu sunt asemănătoare. Fiecare este altfel. Asta înseamnă creativitate, focul acesta creativ. Creator și creativ. Și aici sunt bâte. Interesant că văd acum patru bâte. Probabil că undeva flacăra voastră geamănă vă susține. Vă întreține focul, pasiunea, inspirația. Chiar dacă e la distanță, chiar dacă n-ați întâlnit-o, chiar dacă nu o veți întâlni niciodată. Oricum, acest valet de monede e de bine. Iar începeți ceva, un proiect care va aduce un spor la care trebuie să munciți, dar merită munca. Poate să vină, repet, o lucrare la care trebuie să munciți mult, dar când va fi finalizată, va fi nouă, va fi ceva spiritual, ceva deosebit. Da? E frumos, e frumos. Rămâne de văzut ce mai. Aha, interesant, la capătul setului de cărți, Regina de Spade, probabil un semn de aer visează la voi. Sau cineva cu marcaj, un personaj, neapărat semn de aer, dragii mei. Oricine poate să fie, să fie Regina de Spade. Posibil un personaj rațional. Ia, înregistrează. Un personaj rațional visează la voi. Visează. Cum să vină să vă ofere ceva, o întâlnire, stabilitate. Vrea să vă ofere lucruri stabile. De azi, pentru că e rațional așa. Ăsta e limbajul lor. În dragoste. Vor să ofere lucruri stabile. Asta e. Nu toată lumea se exprimă prin cuvinte tandre, alții prin cuvinte logice, dar care construiesc. Interesant cum vine mesajul, da? Acest personaj sau voi, da? Unul dintre voi aveți de lăsat ceva în urmă, niște conflicte, niște răni, da? Trebuie să alegeți. Ori pasiunea, ia uite aici, are leul, da? Ori pasiunea, uite, chiar e leu, da? Sau e perioada. Ce aveți voi aici? Nodul Nord, da? Pasiune pentru voi, da? Trebuie să aleagă. Ori conflictele într-un ciclu, apropo de ciclu, cineva trebuie să iasă într-un cerc ca să iasă, să intre într-un alt cerc, da? 2, 4, 6, 7. Probabil că în 7 zile ceva se întâmplă. Interesant. Ceva se întâmplă, poate în 7 zile. Primiți acest dar, poate în 7 zile se va comunica ceva, 7 zile sau 7 săptămâni sau 7 luni, e o etapă de 7. Interesant. Pentru unii dintre voi, dacă vedeți, vreți să vă construiți viața după ce lăsați în urmă aceste probleme, conflicte, răni, boală, vreți să vă construiți viața, vedeți că aveți opțiuni și trebuie să le alegeți înțelept. În momentul în care faceți alegerea, va trebui să și comunicați. Pentru că, știți, când vrem să manifestăm, nu e suficient gândul, trebuie să și comunicăm, să facem și gesturile respective, da? Apropo de vișudii de comunicare, posibil cineva totuși vrea să comunice cu voi, să vă scrie, să vă sune. Vedem. Numărul 3. Soare, Luna, Venus, Ascendent, Nodul Nord, în Berbec, Luna, Berbec, Leu, Săgetător, da? Așa am zis că sunt trei variante. Vedeți care pe unde sunteți. Ia uite, tot vrea să se comunice. Ia uite, tot vrea să comunice. A vrut să apară, ia uite. Ar vrea să fie un personaj stabil în viața voastră.
Încă o dată. Acum tai. Și iau cărțile. Mulțumesc. Oh, ho! L-ați văzut? Nu știu cum e lumina. Bate destul de tare soricelul. Ia. Așa e mai bine? Îl vedeți? Ia uite-l. Ia acolo. 4 de bâte. Puf, ce asta? 4 de monede. Hmm. Regele de cupe, măi. Wow. La capătul setului de cărți, 9 de bâte. Ia uite, și în continuare e lumea. Am vorbit de cercuri, în continuare e lumea. Și regina de bâte. Sunteți voi în forma voastră. Ce aveți aici? Lună, soare, nodul nord. Ia. Da. Eu așa văd. Capricorn, cineva cu marcaj în Capricorn sau pentru unii există cineva, există un personaj cu marcaj în Capricorn care ține foarte mult la voi și ar vrea să înceapă o nouă perioadă în care își exprimă un nou ciclu sau un nou capitol în care își exprimă, vă cucerește și își exprimă pasiunea pentru unii. Asta așa un mesaj scurt. Pentru alții, iar vă 10 de cupe și luna, o bucurie care este ținută în secret din cauza unor blocaje. Iar 9 de bâte, blocaje care sunt datorate tradiției, a familiei, dacă sunt căsătoriți a, eu știu, soției, soțului, dacă nu sunt căsătoriți a mamei sau a tatălui sau a unor programări religioase, mentale, profesionale, că și marele preot, și da, poate fi să reprezenta un contract, cineva care negociază. Sau mediază între două persoane. Vedeți unde sunteți. E o energie toxică pentru unii. Poate să fie o energie toxică la voi acasă sau la ei acasă. Și totuși, pentru că aveți 4, da? 4 și 4, sunt două case. Și totuși, se dorește, se ține foarte mult la manifestarea acestei iubiri și pasiuni. Dragoste necondiționată și pasiune. Da? Parcă ar fi două cercuri, da? Dar o să și clarific. Dacă e un alt personaj în viața voastră pe care îl cunoașteți sau poate nu-l cunoașteți, acest personaj vă iubește foarte mult, ține foarte mult la voi, e obsedat de a crea, de a crea un cuplu, de a, interesant, poate treceți prin portal. 4 și cu 4 e 8, da? Și aici avem un portal, da? Avem elementul de dublu, da? 11 și 11, două cercuri. Elementul de, în fine, am exprimat și eu aiurea, da? Mai greșesc. Noțiunea de dual, de, da. Acest personaj își dorește foarte mult să fie cu voi, să se bucure de prezența voastră. Pe de o parte, poate să fie într-o relație karmică, absolut îngrozitoare, plictisitoare. Pe de altă parte, ține foarte mult, dar ține. Să fie cu voi, să creeze ceva cu voi. Dacă nu e un alt personaj, pentru alții alt mesaj.
Dacă nu este un alt personaj și știți că aveți acasă, aveți două elemente care țin de casă, un personaj, nu musai să-i semn de pământ, pentru că amândouă sunt semne de pământ și aici este semn de foc. Personaj, semn de pământ. Există totuși o energie karmică toxică. Poate să fie o dependență de bani, de structură, de tradiții, așa zisa falsa stabilitate. Și dacă știți că aveți această poveste în preajmă, trebuie să vindecați. Regele de cupe consiliază psihologic și vindecă. Trebuie să vă vindecați, trebuie să intrați într-o altă vibrație înaltă și să începeți un nou capitol în care manifestați încredere, cucerire, independență. Da? Varianta superioară a reginei de bâte, creativitate. Să vă recreați pe voi, să vă reinventați pentru unii. Gata. Hai să și clarificăm. Acum, am zis că mai amestec o dată. Soarele meu, Venus, ascendentul nord, în berbec, leu, săgetător, numărul 3. Nu te văd 9 de cupe, dar trebuie să învățați să vă iubiți. Numărul 3, august, mesaj. Clarificăm cărțile. Mai este încă o dată. Tai cărțile și le clarificăm. Ia uite, 4 de spade. Moartea. Împăratul sub 4 de monede. Justiția. Ia mai dăm o carte, că am văzut lumea. Ce face griji. Vai. Extraordinar, da. În fine, le las așa. Le las, ca să pot să spun eu povestea. La capătul setului de cărți, clar cineva are probleme în cuplu. Că sunteți amândoi, că e doar unul care are probleme. Nu musai financiare, probleme în cuplu. Sau poate s-a obișnuit să stea într-un cuplu, așa a fost învățat, da? Că trebuie să tragem împreună, că ne e bine, nu ne e bine. Dar nu zic că fidelitatea asta înseamnă să fim împreună, dar depinde cum suntem. Nu așa oricum. Ideea este că dacă aveți probleme în cuplu, apare această nouă pasiune. Posibil să fie și o distanță între voi, dar mai degrabă această nouă pasiune vă dă speranță și vă schimbă lumea, da? Din aceste decepții. Că e interesant, regele de spade, că aceste, și vă și balanță, văd justiția, că aceste decepții sunt ale voastre, sunt ale cuiva. Poate să fie și unul și celălalt într-o poveste asemănătoare, da? Oricum, apare o nouă pasiune, aproape obsedantă, dar rămâne și varianta cu energia toxică. Nu excludem că pot să meargă, cum să zic, mesajele în paralel. O carte înseamnă foarte multe, nu înseamnă doar un mesaj, da? Și în continuare, repet, pe de o parte, voi trebuie să analizați de ce sunteți decepționați, da? De ce sunteți decepționați? Unde era? Era aici, așa era. De ce sunteți decepționați? Și cum să schimbați energia toxică? Ia, vedeți, mă, unde? Uite, aici este. Cum să schimbați energia toxică? Cum să analizați și cum să manifestați înțelept. Regele de spade e înțelept. E strateg. Cum să vindecați. Da? Cum să vindecați. Pe de o parte, voi trebuie să analizați corect, să vă concentrați la, să vă dedicați oarecum rugăciunii, că tot intrăm în post, să vă conectați la îngeri, da? Ca să vindecați această energie, să vă eliberați această toxicitate, pe de o parte, da? Pentru că este nevoie de transformare. Poate unii trebuie să... Aha, interesant, poate unii trebuie să vă schimbați casa. Clar, dacă e acasă o problemă, 4 și 4 și 4 sunt, ia uite, 3 de 4, cel puțin. A, și cumpăratul, 4 de 4. 4 de 4, nu-i așa că e interesant? 4, 4, 4, 4, nu 3 și 4, 4 de 4. Clar că este intens mesajul. Trebuie să munciți.
Trebuie să munciți, să vă schimbați casa, eventual dacă e vorba de profesie, patru poate să reprezinte și jobul, că tot o casă e și jobul, da? Să vă transformați jobul sau casa, să ieșiți, să schimbați de acolo ceva. Pe de altă parte, trebuie să puneți capăt acestei, să puneți punct acestei energii toxice ca să vă puteți bucura de viață. Iar două cercuri, da? Două universuri, doi oameni, să vă puteți bucura de întâlnirea cu sufletul pereche, cu flacăra geamănă, cu ce mai fi. Sau pur și simplu să vă bucurați de viață cu prietenii. Pentru că există cineva dominator acasă, în viața unuia sau altuia, dar acum vorbim de voi. Și chiar dacă nu-i dominator, puteți să fiți voi poate prea tradiționali, da? Totuși vorbim de lei, cineva cu planete în zodia leului. Sau a berbecului sau berbec sau a săgetătorului, da? Și atunci știm bine că semnele, oricine poate să fie, nu, hai să nu dăm verdicte, oricine se manifestă în varianta sa negativă poate să devină toxic, da? Dacă sunteți prea tradițional, aici trebuie să schimbați voi sau cine e în preajma voastră. Poate țineți prea mult, eu știu, la sau ați devenit, aici nu e, nu, patru de monede nu ține. Eu îl simt mai mult dependent, dependent de relații toxice sau de relații karmice. Dependent de control, dependent de personajul care controlează, dependent de soț, eventual dacă sunteți doamne, poate sunteți dependente de soț, deși na, leoaicele, unele pot să fie și ele independente. Da? Aici este, trebuie să vindecați, trebuie să vă găsiți echilibru, justiția. Ca să manifeste justiția, trebuie să începe să vă vindecați pe voi, da? Să vă înțelegeți intuitiv și iar vindecare steaua și intuiția, da? Prin creștere spirituală, să vă eliberați de stres, de nouă de spade, tot de energia negativă, da? Iar noțiunea de vindecare și de echilibru. Și în momentul în care se va întâmpla acest lucru, ca un trăsnet, cavalerul de spade și cavalerul de băte, foc și aer pentru unii, apare, să zic, începutul, încrederea că puteți să mergeți mai departe către stea, da? Către destinul vostru adevărat, vedeți? Da? Aici este. Către destinul vostru, faetonul și steaua. Că faetonul merge către stea. Eventual, hai să vină și cu altă variantă. Dacă voi simțiți că nu sunteți aici, deși e foarte posibil să fiți și voi aici într-o formă sau alta, un personaj destul de puternic. Un personaj, iată, bărbat, femeie, totuși există, da, masculin și feminin. Un personaj, posibil căsătorit, foarte posibil, căsătorit cu justiția și împăratul și cu diavolul, foarte posibil căsătorit. Dacă nu e căsătorit, este cu un job important sau cu un job. Un job. În fine. Variante și variante. Acest personaj are, într-adevăr, această poveste, energia toxică de acasă, trebuie să lase casa, ca să se bucure de această dragoste pentru voi. Aș spune mai frumos, ar fi așa. Așa ar fi mult mai frumos. Da. Ori așa. Da. Să renunțe la atitudinea, să zic, dependentă, materialistă, de tradiții, de bani, de poziții, de ce-o mai fi, să renunțe, să, da? Să moară acest capitol, această lume, ca să se manifeste echilibru, justiția divină, flacăra, geamănă, perechea, sufletul pereche, dragostea necondiționată, ia uite, personajul predestinat, creșterea spirituală, noul, începutul, ia uite, destinul, călătoria predestinată. Înțelegeți? Vedeți până aici? Cam așa ar trebui să fie și cam așa cred că se va manifesta la un moment dat. Sau cel puțin așa ar trebui. Este o energie, poate să fie doar mentalul cuiva, că cineva analizează. Asta e prima carte. Analizează relațiile toxice, dependențele, fricile.
Oricum este foarte frumos că finalul se termină cu dragoste necondiționată și cu acest echilibru, această justiție. Poate că e balanță berbec, taur, capricorn, scorpion, leu, vedem, vărsător, peștrac, scorpion. Toate zodiile sunt prezente, da? Toate sunt. Ideea este că justiția trebuie să comunice în echilibru emoțional, da? Și aici este. Să comunice sau să manifeste, că altfel dacă nu manifestă în echilibru, nu e justiție, nu e echilibru, da? Dacă vreți să vă bucurați de justiție, trebuie să intrați în acest echilibru, iertare, dragoste necondiționată, mai ales că se trece printr-o transformare. Unii dintre voi trebuie să schimbați casa. Și în momentul în care schimbați casa, vine acest nou început. Uite, e o viteză, da, teribilă. Cavalerul de spade și cavalerul de bute. Și un nou început, zero. Și credința, credința că puteți să mergeți cu încredere către ce? Către stea, că am zis că faetonul merge către stea. Către creștere spirituală, către dragoste necondiționată, către... Dar iar este nevoie de comunicare. Se va comunica, cineva va comunica. Toate aceste lucruri sau voi va trebui să le comunicați cuiva, în fine, variază. Posibil, există și un potențial de cineva se gândește și la un divorț, pentru că vă justiția și zero. Și nouă de spade. E un stres, într-adevăr. E un stres. Teribil. Să vezi în cineva totul. Că am văzut lumea, da? Am văzut lumea mai devreme. Și aveți și două lumi, da? Interesant. Cineva trebuie să... Mă mir că n-am văzut șapte de spade. Își dă seama că, de fapt, lumea aceea în care a trăit nu a fost cea adevărată. Este stresant să vezi în cineva că acel personaj este predestinat, simți că e predestinat într-o formă sau alta, simți că trebuie să mergi spre el, simți că îl iubești necondiționat și totuși ești legat într-un contract, într-o căsnicie, într-un job, într-o poziție, da? Aici este divorț, poate să fie și eliberarea de un job, destul de complicat, dar, revin, unii dintre voi trebuie să puneți capăt unei situații de acasă sau să vă schimbați casa, că faetonul merge. Poate că o faceți mai spre septembrie, dar decizia, patru de spade, analiza și decizia, justiția se face cam în august. Mai e un mesaj. Această dragoste a cuiva, a voastră, sau a cuiva, eu simt că e a cuiva, pentru mulți, este foarte profundă, intoxicantă, se dorește un pic analizată, mai ales dacă este cineva cu marcaj în semn de... sau cineva obișnuit să aibă control, nu mai zic marcaj, da? Cineva obișnuit să aibă control, este hiperanalizată în această perioadă. Această bucurie, patru de putem înseamnă și bucurie, da? Și profunzimea sentimentelor. Cineva ține la aceste lucruri. Și simte că este persoana potrivită pentru voi. Unii dintre voi trebuie să vă separați de un semn de apă, poate.
Pentru unii, nu sunt mai multe mesaje. De un scorpion, eventual. Pentru că vă scorpion. Scorpionul mă special. Și să învățați să sperați și să creșteți spiritual după această experiență, ca să vă puteți reface viața mai încolo. Da. În principiu, am dat destule mesaje. Vedeți cu care rezonați și, în mod special, care se vor manifesta la voi. Cam atât. Sper că v-a plăcut. Chiar dacă a fost destul de intensă etalarea asta față de altele. Da, sunt niște probleme de cuplu și o pasiune. Asta e. Niște probleme de cuplu versus pasiune. Aici este. Dar am mai venit și cu alte mesaje. Trecând peste pasiune, am mai venit și cu alte mesaje. Vedeți unde sunteți. Sper că v-a plăcut. Vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală, numai bine. Pa, pa!